Multe salutări, dragi prieteni de la Oradea, de aici de unde continui seria videourilor în care vă prezint cum pregătim porumbeii noștri pentru concurs. Astăzi este miercuri dimineața, iar sâmbătă am avut o etapă extrem de dificilă, în care pot să spun că femelele noastre s-au descurcat bine. Am reușit să ocupăm locul 3 crescători pe clubul Oradea, să avem 6 porumbei în top 100 și să începem cu locul 7 pe club. Poziții foarte bune, mai ales dacă ținem cont de faptul că nu deținem porumbei de viteză. Ce vreau să vă spun însă este că etapa de sâmbătă a fost o etapă extrem de dificilă. Porumbei au sosit până după amiaza. Au existat pierderi foarte mari, din păcate, pentru unii dintre colegii noștri și am pierdut și noi 3 porumbei. 3 porumbei, dintre care 2 de 1 an, o femelă de la prietenul nostru Pâslă și o femelă din crescătoria noastră. Totodată o femelă de 2 ani care a avut rezultate notabile anul trecut, dar care la năpărlire am observat că în zona plutitoarelor și la aripa stângă și la aripa dreaptă a avut câte o pană răsucită. Am sperat din tot sufletul că va reuși totuși să repete performanțele de anul trecut și să ne ajute, mai ales în zona de echipă, unde ne interesează foarte tare categoria as crescător. Din păcate, la prima etapă mai dură, aceasta a clacat. Este doar o dovadă simplă că nu trebuie să fim indulgenți, nu trebuie să privim în trecut și porumbei foarte buni, dacă le apar astfel de defecte, ori îi trecem la reproducție, ori îi eliminăm. Așadar, o etapă dură, foarte resimțită, inclusiv de femelele noastre. Am făcut recuperarea așa cum o știți și cum v-am prezentat-o. Duminică femelele n-au fost afară deloc. Ieri dimineața n-au fost afară nici luni, după etapa aceea foarte grea. Și ieri dimineața le-am lăsat la un zbor semi-forțat, aș putea să spun. În schimb, starea de oboseală era în continuare foarte vizibilă. Aseară nu le-am mai lăsat afară deloc, am continuat să le administrez. Ieri le-am administrat Healthy Oil cu Protein Plus și eu mai pun și scorțișoară și turmenic și chestii de-astea naturale. Totodată am început de luni seara să dau porumbeilor Erdomed, un antibiotic foarte ușor, eritromicină cu albastru de metil. Este un antibiotic foarte ușor și are și un rol extraordinar antiseptic datorită albastrului de metil, pentru că starea lor nu îmi plăcea de niciun fel și, sincer, nici n-am știut exact cum să reacționez. Aseară le-am pus Yellow Drops din nou, iar în această dimineață femelele au zburat cam o jumătate de oră zbor liber. Încă nu sunt în formă, oboseala încă se resimte, n-au plecat la dispariție, ca să zic așa. Iar după ce le-am dat același meniu de hrană și am continuat cu Erdomedul în apa de băut, vor primi Erdomed în apa de băut cel puțin până vineri, s-ar putea să primească și sâmbătă seara după etapa de 370 pe care încercăm să o pregătim. Le-am pus baie și le-am pus baie pentru a vedea în principal care este starea lor psihică. Ce mă bucură foarte mult este faptul că au făcut baie cu plăcere, deci recuperarea își spune cuvântul. În schimb, recomandarea mea pentru voi, pentru toți, este să fiți foarte atenți la comportamentul porumbeilor. Am colegi care își duc porumbeii la antrenament cu mașina, fără să țină cont
de condiția fizică și psihică, iar porumbeii poate să fie afectați după anumite etape grele, unde trebuie să insistăm foarte, foarte mult cu recuperarea lor. Așadar, să zic așa, o săptămână de recuperare după o etapă dificilă, o etapă care a fost și la începutul sezonului și a întins serios porumbeii. Dacă primii porumbei au venit în jur ora 11, ultimul porumbel a ajuns în jurul orei 4, așadar pentru unii a fost un fond mai lung, dar cu multă grijă la mâncare, cu multă grijă la ceea ce le administrăm, cu câte o baie bună, sunt convins că lucrurile vor reveni la normal. Aici sunt porumbeii noștri de reproducție, iar aici sunt puii. Puii noștri, nu avem foarte mulți porumbei la reproducție, aici avem 12 perechi. În compartimentul pe care tocmai vi l-am arătat. Aici sunt puii. Ar trebui să fie doar femele, însă este posibil să mai fi rămas vreun mascul. Masculii am dus la crescătoria de unde concurăm cu Andrei Bondar, iar mai sunt 15 porumbei aduși de la partenerul nostru Cosmin Dobre de la Stănescu plus Dobre, cel de acolo cu alb, care pare mascul, totuși este de la Cosmin. Am început un parteneriat cu ei. Își doresc și ei foarte mult să câștige Berlinul și datorită acestui motiv au trimis câțiva puișori de mare calitate pentru a-și încerca forțele aici în vestul țării. Cam atât din crescătoria noastră pentru astăzi. Porumbeii sunt încă pe mâncare dietă, chip 2, la care am adăugat acum de dimineață un 25%, ca să zic așa, chip 3, mâncare de concurs. După masă vor primi chip 2 cu chip 3 50%. Vor primi și ceva energy, conform rețetei, 2-3 grame pe porumbel. Și diseară vor avea parte din nou de un zbor liber, fără steag. Când zic zbor liber înseamnă că nu le pun steagul, nu încerc să-i forțez, tocmai pentru a le vedea condiția și pentru a lua cea mai bună decizie, pentru a fi recuperate 100% și apte pentru ziua de sâmbătă, ziua zborului. Ce puteți observa relativ ușor este că porumbeii nu se usucă foarte, foarte repede. Dacă vedeți pe filmare, rapiditatea cu care se usucă spune multe despre forma în care se află. Deci, în primul rând, este nevoie de o condiție bună ca porumbeii să facă baie, după care viteza cu care se usucă spune multe despre forma în care se află. Așadar, fetele noastre nu se află neapărat în cea mai bună formă, însă astăzi este miercuri dimineața și până sâmbătă drumul e lung. Depinde de noi și depinde de voi, de fiecare, să vă recuperați porumbei și să-i pregătiți în mod excepțional pentru fiecare etapă. Mult succes tuturor și ne revedem tot aici pe canalul meu de YouTube. Dacă încă nu ai dat subscribe, poți să o faci foarte ușor. Și dacă ți se par utile aceste videouri, trimite-le și prietenilor tăi pentru a crea aici o comunitate cât mai mare de oameni care îmi doresc să învețe împreună, pentru că și eu am de învățat de la voi și de la alții în fiecare zi.